de cuprindere ale acestei entități este unul continuu, care conduce către epuizare. Acesta este singurul moment în care avem capacitatea de a recunoaște ceea ce noi definim ca absolut. Acest moment este reprezentat de eliberarea completă a trupului, de acțiunile conștiente, de gândurile prestabilite despre ceea ce ar trebui să găsim ca un răspuns final și este un moment de sinceritate în care putem recunoaște ceea ce poate fi definit doar prin simțire la nivel individual. Și acum o să așteptăm puțin. Dacă aveți întrebări până aici, dacă nu, vă rog să vă pregătiți. Publicului a pornit inspirația pentru această coreografie. Epuizarea nu a fost un obiectiv. Cumva se întâmplă natural, pentru că încercăm să ne jucăm cu limitele. Scopul meu personal, în această perioadă a creației, este să văd care sunt limitele corpului și să încerc să le dobor. Cumva, așa am înțeles o fac, să vedem până unde poate să meargă corpul. Dacă ea se instalează, este în regulă, și dacă corpul treptat moare, pentru mine este foarte bine, dar dacă nu se întâmplă, este la fel de bine. Oricum, epuizarea vine din adunarea mai multor elemente. Nu doar coreografia, dar și spațiul de joc contează foarte mult. Cât de aerisit este spațiul, temperatură, da? Pentru că aceste lucruri duc la o epuizare mai rapidă. Dacă sunt întrebări din public sau încă nu? Mulțumim. Practic yoga de foarte mulți ani și pot să zic că performanța voastră depășește foarte multe aspecte care am reușit să le dobândesc în cursul atâtor ani. Desigur, am cuvinte de laudă. E clar că ați ajuns la un anumit superlativ. Știți, îmi vine să vă întreb aproape metafizic cine sunteți voi, nu atât să vă caut pe Google sau să-mi spuneți niște nume. Și faptul că îmi vine să pun această întrebare, mi se pare că ați atins foarte, foarte adânc. Adică scopul vostru sau scopul care vine prin voi, mai bine zis. Nu știu, întrebări sunt, pot să, până dimineața am putea vorbi despre ce se petrece aici, pentru că aici e o viață de om ce ați făcut, sunt mii de ore de sincronizare, e foarte interesantă povestea voastră, sunt absolut sigur că e un fenomen aproape, dar timpul nu permite. Dar aș vrea să vă întreb dacă în spatele a ceea ce ați realizat, așa fizic sau pe scenă, cum s-ar zice, vă unește un cel comun. Adică ați reușit, de exemplu, că aici ce ați făcut voi a fost meditație, practic, de foarte multe ori, de foarte, foarte multe ori. Și care e parcursul? Cum ați făcut să ajungeți aici? Adică chiar e foarte interesant, pentru că aici e o poveste și umană, nu doar metafizică, și eu cred că e foarte mult de învățat din așa o construcție. Cam asta ar fi așa o întrebare generală, dacă o să mai fie permis, mai revin. Mulțumesc. Am ajuns aici pornind de la o dorință de a crea o companie, pentru că acest lucru practic nu este posibil în România și a fost ceva ce nu mulți au crezut, inclusiv George. Și rând pe rând, fiecare om a venit și a rămas aici. Mie îmi place să păstrez echipa pe durată, dacă se poate, cât mai lungă. Și pentru că găsesc importantă unitatea. Unitatea care vine, se clădește în timp. Nu e ceva ce se poate trata pentru un singur spectacol. Noi colaborăm unul dintre noi 6 ani, 5 ani, 4 ani, 2 ani și 1 an acum. Și rând pe rând ne-am adăugat, dar cumva structura
a rămas de acum 6 ani până în prezent la fel, indiferent de spectacole. Plus de asta, este un noroc al nenorocului prin faptul că suntem puțini profesioniști de dans contemporan în România și suntem nevoiți să împărțim scena în mai multe spectacole, ceea ce cred că asta duce la creșterea calității și mai ales de încredere. Pentru că fiecare dintre noi mai colaborează pentru alte spectacole în care suntem interpreți. George, vrei să zici ceva? Poate doar să-ți reamintesc, ca să răspund și vis-a-vis de partea de creație propriu-zisă, că acest spectacol a început să se nască, de fapt, acum 4 ani. Și la început, bineînțeles, nu a avut forma asta, s-a clădit în timp, prin exerciții, cercetare și diverse experimente în formula asta sau altele. Iar acest proces, rezultatul pe care îl vedem sau pe care l-ați văzut este concluzia unor cercetări ale lui Dani, dar și ale noastre de-a lungul a 3-4 ani. Deci, tot ce ați văzut sau simțit, probabil s-a scurs și din această sevă comună pe care am creat-o de-a lungul anilor. Cred că atât. Mai sunt întrebări? Continuăm. Menționam mai devreme despre creator și creație. Cât de valoroasă e intervenția divinității în procesul vostru creativ? O să mai păstrez microfonul. Ok. Dacă prin intuiție înțelegem divinitate, spirit, dacă prin răbdarea pentru a alege înțelegem divinitate și spirit, doar așa putem spune că a apărut în procesul de creație. Și dacă greșesc, mă corectez tu, da? Poate divinitatea mai poate însemna și această formă de meditație pe care o să mă leg mult de răspunsul dumneavoastră pentru că este concludent și cuprinde mai multe aspecte. Acest aspect de meditație și căutare continuă, ceea ce poate duce într-un soi de credință personală a fiecăruia dintre noi. Și divinitatea spectacolului nu stă neapărat într-o entitate sau într-o religie anume sau într-o urmărire a cuiva, ci mai mult într-o stare de spirit intuitivă, provocatoare, în continuă schimbare, care își atinge sau nu aceste limite de care vorbea Daniel înainte, prin epuizarea fizică și psihică. Știu că spectacolul nu este la prima reprezentație. Ce feedback ați mai primit pe parcurs? Feedback-ul a fost de mai multe feluri și e important să înțelegem de unde vine feedback-ul. Pentru că au fost persoane din domeniu care au văzut valoare în el și oameni care l-au găsit gol. Persoane care nu au experiență în dansul contemporan, dar l-au văzut valoros și care i-a atins și persoane care nu. Adică nu cred că trebuie un spectacol să fie pe placul tuturor. Noi încercăm să ajungem la cât mai multe persoane, dar feedback-ul este în toate direcțiile. Tot eu am să completez. Eu mă și ocup am o trupă de artă inițiatică, chiar așa o numim,
alcătuiți din oameni care practică yoga și au avut diferite experiențe spirituale și prezint asta doar ca să înțelegeți că am o perspectivă care, de exemplu, am căutat imperfecțiune în dansul vostru, fără să vreau. Un background e acolo, cineva care zice n-am putut găsi imperfecțiuni, lucru care aproape că l-ați putea contesta chiar voi, probabil. Dar aici este partea divină, partea dumnezeiască a lucrurilor, că imperfecțiunile care câteodată păreau că ar fi, creau un tot perfect. Asta era extraordinar. Adică, în momentul în care deja sufletul este cucerit, lucrurile de formă, de aparență, ele sunt necesare aproape să se petreacă într-un fel. Deci, eu acum, e adevărat că am și o anumită stare, sunt puțin copleșit de ce ați produs, dar ar fi extraordinar să înțelegeți voi foarte corect și foarte bine, și din feedback-ul meu și în general, că chiar este un mesaj superb în ceea ce faceți. Desigur, nu aveați nevoie, probabil, de cuvintele atât, dar eu știu cum e, că și dacă ești sigur că ai făcut bine, dacă mai zice cineva puțin, te ajută-te. Ideea este că ceea ce este cel mai interesant în divin este că este universal. Și voi ați reușit să transmiteți prin limbajul trupului acest caracter universal al dumnezeirii, sau cum vreți să spune. Adică aici puteai să găsești orice tradiție, de la mântuire, de la Isus, de la... Adică puteai să găsești simboluri ale înălțării pe cruce, ale căderii, ale foarte, foarte multe simboluri, prin trup, prin vorba voastră, prin intuiție. Mulțumim, colegă. Există vreun gând cu care ați vrea să plece spectatorii din această seară? Ok. Nu pot să-mi doresc acest lucru. Este ceva ce aparține fiecăruia. Ok. Perfect. Așa mă auziți, de exemplu? Da. O să vorbesc așa, e cel mai... Da. Cum ați descrie senzația sau starea pe care o simțiți atunci când găsiți forma de exprimare pe care, nu știu, care rămâne în spectacol? La ce vă referiți mai exact? Forma de dans, mișcarea. Cumva, eu pornesc în primul rând de la formă și apoi vin să o umplu. Deseori, asta este procesul meu, caut întâi forma pe bază de acțiune, dar în acest spectacol, cumva, forma dorită și repetată se pierde, cum a spus și dumneavoastră. Apar imperfecțiuni pe care le consider valabile pentru că sunt date de această stare și oboseala care este reală. Și pe mine, de exemplu, nu mă deranjează acest lucru. Cumva căutăm o formă, dar deseori nu o obținem. Sunt întrebări? Eu mai am întrebări, deci să spuneți până la ce oră, că în continuu să am întrebări, sincer vă zic. Glumesc într-un fel. Sunteți obosiți și nu știu dacă ați apucat să beți un par cu apă. Mă întreb, știți, când am văzut spectacolul, am perceput se pierdea personalitatea ființelor propriu-zise. Toate erau personaje principale. Și, în general, dacă unul e mai mic sau unul e mai în spate sau unul se mișcă mai încet, ai tendința să-l marginalizezi cumva, subconștient, că probabil că nu exista. Era un personaj colectiv foarte bine determinat. Vreau că George a făcut o deschidere esențială, care e foarte puternică. Adică te cucerește. E foarte, foarte de impact. Cum vă antrenați? Sau cum? Există în Timișoara asemenea curs? Eu mâine mă duc să mă înscriu și nu contează. Și dacă o să mișc mai bine glezna, tot înțelegeți? Adică eu am căutat dans contemporan cu iubita mea, am fost acum după a venit pandemia și s-a încheiat tot dansul contemporan. Deci, e foarte frumos pentru că de ce întreb asta? Nu e doar o curiozitate să mai fac ceva, ci pur și simplu pentru tineri
este o... Hai să zicem, yoga poate fi uneori statică, plictisitoare, dar aici este influența asta a muzicii care te copleșește. La un moment dat ați avut, mi se pare, Adam și Eva, o piesă. Nu știu dacă... Da. Eu chiar acum 6 luni am făcut o piesă de teatru Eva-Adam, gen Eva și Adam nu mai mușcă din măr și încotro se îndreaptă toată omenirea. Și a fost ceva care m-a atins cu atât mai mult că am găsit piesa asta. Dar sunt curios cum faceți, adică cum vă antrenați și să promovați acest gen de evoluție. Pentru că voi, dacă ați dat acest titlu, în mod clar vă asumați o responsabilitate destul de mare. Adică și ce este extraordinar, chiar vă ridicați la nivelul acestui titlu. Deci, încurajați cumva să existe legături cu voi, mi se pare foarte frumos lucrul ăsta și ca tinerii și alții să poată să își dezmorțească gleznele genunchi. Adică, dincolo de glumă, chiar ar fi minunat să puteți să promovați în Timișoara acest fenomen pe care îl produceți. Îmi cer scuze dacă cumva par cuvintele mele de laudă sau... Deci, sunt cât se poate de sincer. Chiar mă abțin puțin. Există în Timișoara și aveți lângă dumneavoastră colegă Și acolo în capăt, da, cei care organizează, în primul rând, aceste seri de dans contemporan și chiar vă recomand să-i căutați. Adică nu trebuie să-i căutați, sunt lângă dumneavoastră, deci puteți să... La nivel de antrenament, cumva, fiecare are propria disciplină și se antrenează, dar mai mult ne antrenăm prin lucrul la spectacole, pentru că nu există timp pentru a lucra în afara lor. Și nu există, în primul rând, structură susținută financiar ca să ne permită să facem asta. Cumva, fiecare dintre noi avem căutările personale, mergem la cursuri diverse, nu de același tip. Și nu avem o anumită regulă. Căutăm în tot. Fiecare stil de dans este bun. Trebuie doar să înțelegem cu ce principii vine și ce adaugă corpului nostru. Pentru că fiecare sport sau dans, că și dans poate să fie tratat ca un sport, aduce ceva corpului, un principiu de mișcare. Noi ce facem pe scenă nu are o regulă. Sunt principiile de la care plecăm și pe care construim în general. Dar aveți un fir. Adică este un fir în piesa asta sau Da. este un fir? Da. Ați putea să ni-l decriptați, pentru că poate fiecare a intuit, dar dacă ni l-ați spune, să știți că ne-ați aduce așa un pic de lumină mai... Aici pot să vă spun, în primul rând, modul în care am gândit spectacolul. Și, în primul rând, am compus materialul pe bază de acțiune, da? În așa fel încât fiecare dintre noi să știe unde se află pe scenă, în relație cu cine, când, unde, cum. Pentru mine acest lucru e valoros, este esențial și nu pot să-l dau la o parte niciodată. Rare ori apelez și la improvizație. Nu este, pentru improvizație, dacă nu este antrenată bine, poate pica, este un risc. Și eu prefer să așez totul pe ritm, direcție și nu doar direcția corpului, cât și direcția mișcării. În același timp încerc să gândesc fiecare moment în parte și o să vă zic firul narrativ, doar că o să fie ca un soi de disclaimer. Eugenio Barba spunea că avem datoria din poziție de creator să avem un fir narrativ, să-l construim, dar în momentul în care îl expunem, nu mai este al nostru, este al spectatorului, mai ales pentru că este un spectacol non-verbal și care nu indică un anumit lucru. Nu folosim cuvântul în mod direct, da? Și atunci el se duce către spectator. O să vă zic cum am gândit eu spectacolul și poate să coincidă cu ceea ce ați înțeles dumneavoastră sau nu. În primul rând, cele două solouri de început și final, da? Tema creației, feminin și masculin, care vine prin trup și suflet, sufletul reprezentând muzica. Prima melodie este cântată de o femeie care vine, da, să completeze trupul masculin, iar la final este o voce de copil plus o voce de bărbat, care vine
respirație, da, este un soi de, să spunem, introducere într-un ritual, pentru că ne murdărim cu ceea ce înfăptuim, cu brațele, cu palmele. De aici vin acțiunile noastre în general. Și este o murdărire a corpului, este cumva, e ciudat că te așa, pot exista așteptări că atunci când intri într-un ritual să fii pur, dar nu-mi doream acest lucru. Vreau corpul să fie murdar, să fie, să aibă de unde să se golească. Și asta am făcut prin respirație și prin căutarea corpului, prin murdărire. Al treilea moment, cel când eram în linie cu spatele la dumneavoastră, uneori este posibil, uneori nu, dar depinde foarte mult de spațiu ca la design. Îl gândisem astfel, suntem cu spatele la marginea scenei către public, către umanitate și cu fața către divinitate, care înseamnă un gol, înseamnă nimic. Când avem posibilitatea, în spate este fum și coloane de lumină, ca să înțelegem că acel spirit, acea divinitate, acel absolut, există într-o anumită formă, dar nu-l simțim sub forma unui pahar sau sub o anumită formă. Există. Al patrulea moment, când suntem în față, un cuplu și patru în spate, reprezintă, să spunem, prima temă a căutărilor umane, și anume sexualitatea, care poate fi exprimată la nivel individual, da? Sau la nivel organic de cuplu, indiferent de ceea ce simțim. Această sexualitate este ca o golire, pentru că dai afară tot ceea ce simți, din punct de vedere, să spunem, nu neapărat erotic, ci ceea ce simți profund că poți exprima ca sexualitate, ca să ai aripi să zbori. Următorul moment fiind zborul. A doua căutare pe care o consider că aparține omului. Avem nevoie să zburăm, numai că acest lucru nu este posibil niciodată. De asta, fiecare priză se termină la sol. Este un lucru practic pe care îl facem și care ne definește, dar care nu poate exista fără ajutorul celuilalt. Acest zbor nu poate fi individual, trebuie să vină cu ajutorul celorlalți. E o formă de înălțare care duce, de fapt, tot la sol, pentru că este un lucru în zadar. Este o dorință care poate fi o dorință efemeră. Trece imediat. Încerci să faci acest lucru, dar, de fapt, te doboară. După momentul de sincron, momentul mare, da, cu tobele taiko, reprezintă planul, să spunem, material, cel mai pământesc, prin faptul că o a treia, de fapt, căutare vine sub forma de cunoaștere și de stăpânire. Stăpânirea ce? A spațiului, a timpului și, de fapt, a propriului corp. Această cucerire, de fapt, a corpului vine prin faptul că încercăm constant să ducem până la capăt pur și simplu coregrafia, prin faptul că mergem încercând să spargem barierele corpului, ne cucerim propriul teritoriu, corpul, iar la final este solo-ul de final, cum am zis mai devreme. Cam asta este firul narrativ gândit de mine. Nu știu cum a ajuns la dumneavoastră, dar așa l-am simțit. Eu vă dau un feedback la ce ați spus. De exemplu, media generală sau rezultanta finală nu este de coborâre continuă, ci de înălțare. Adică, iar poziționarea ultimă pe care am văzut-o, care e aproape, multe aspecte sunt tangente cu aprobația, dar ultima poziționare a colegii tale, nu știu, dar, cum puteam, dar este ca o statuie de asta din altă lume, este ceva cu totul aparte și faptul că este stabil această poziționare, această mudră, acest gest, este contrar gravitației, efectiv. Adică chiar aici rezultatul arată clar că zborul, că plutirea este mai puternică decât... Adică de aceea, asta e frumos la om, că, și unde ne înălțăm. Nu? Frumos că totdeauna vom zbura. Mulțumesc. Deci, Mulțumesc și eu.
Eu vă doresc foarte multă sănătate și mă bucur că v-am cunoscut. Da, vă cred, și la spate, și la... Da, sincer, mă bucur că v-am văzut. Adică am văzut multe chestii și chiar așa, cum toată ziua ești bombardat de informații și de stimuli și vezi pe Facebook, pe TikTok, tot felul de chestii, dar nu știu, nu credeam că o să prind ceva real, adică așa, atât de frumos, atât de percutant și super. Mulțumim. Mulțumesc de suflet. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim. Nu mai sunt Mai sunt întrebări? Aici. Vă rog. Dacă doriți să iau, care nu se aude atât de bine. Haideți să ne asigurăm. Mulțumesc și eu pentru acest spectacol. Chiar a fost extraordinar. Eu aș îndrăzni să vă întreb când o să-l mai dansați? Sau cum reușiți, la ce timp? Cât timp trebuie să treacă pentru a decanta un spectacol și a face pe următorul, chiar dacă are aceeași temă? Dacă îl îmbunătățiți de la un spectacol la celălalt, dacă vă uitați la înregistrările fiecărui spectacol, sau dacă îl înregistrați, și când e următorul? Nu știu când este următorul. Acum a fost prima dată când l-am jucat după 1 an și 2 luni. După cum ați văzut, e nevoie ca fiecare interpret să aibă o anumită pregătire și nu, din punctul meu de vedere, nu poate oricine să-l facă. Și am avut 2 interpreți, băieți, care s-au retras, nu mai dansează din anumite aspecte. Și a durat foarte mult timp până să vină alături de noi în spate, Sergiu. El a venit și am învățat spectacolul pe curând și acum, practic, l-am dat din nou după 1 an de zile. Nici noi nu l-am mai dat foarte mult timp. Și nu știm momentan când se va ieși următoarea reprezentație, pentru că depinde foarte mult și factorul financiar. Nu există o anumită susținere. Nu avem un loc al nostru, dar mergem acolo unde suntem invitați. Legat de și îmbunătățiri, încercăm să facem tot timpul, mai ales pe plan tehnic, pentru că asta depinde de noi. Pentru că este un volum foarte mare de material de mișcare și încercăm să-l îmbunătățim de fiecare dată. Cât reușim sau nu, vedem mai apoi. Doar că încercăm să facem asta. Am răspuns la toți. Poate rapid un gând adiacent gândului dumneavoastră. Mi se pare valoroasă ideea că ați perceput zborul deasupra teluricului nostru și mă gândeam că e curios pentru că de fapt noi tindem spre un ideal, acest ideal care este reprezentat de zbor, de cer, de divin, de intuiție și asta este de fapt, putem să numim păcatul uman, dorința de a avea ceva ce nu poate fi realizat, zborul. Și totuși vedem cum în percepția spectatorului zborul cucerește pământul și mă gândeam că ca o paralelă la viața reală poate e interesant să ne gândim că de fapt acest ideal la care tindem îl putem găsi și aici pe pământ. Deși ne întoarcem mereu la sol și prin el înălțăm și nu ne înălțăm de fapt decât cu ajutorul altora, decât prin comunitate, prin grijă, prin forțe comune, găsim zborul tot din rădăcinile pământului și asta ajunge atât de sus precum îl vedem noi. Adică e o măsură de imaginație, de percepție. Și mă gândeam că doar asta vreau să adaug. Era interesantă ideea și mă gândeam să scriu aceasta. Alte întrebări? Mai sunt? Am vrut să zic că atunci când, cum o cheamă pe fata care a jucat ultima această... Andreea, Deci,
Andreea a realizat acea postură, m-am identificat ce simte ea, unde este ea și, practic, acolo este un timp subiectiv, nelimitat. E mai lung decât tot ce vedem noi. Deci dacă ești atent la anumite frânturi, nu zic că doar aia, zic că sunt mai multe, dar dacă ești atent la scena aia și o decupești și efectiv te concentrezi, îți dai seama că timpul ăla e interminabil. Și chiar știu, când stai în anumite posturi foarte greu de realizat, ți se pare, adică timpul trece altfel, cu totul altfel. Și de aceea zic că a apărut acest balans pozitiv către zbor, pentru că a transmis calitatea acelei trăiri. Cei care erau întinși la sol, și chiar și ea dacă s-a lăsat la sol, nu contează, că a rămas în memoria noastră, impactul a fost superb.